Slavă lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cerceta a lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. O să ne uităm la un alt om al lui Dumnezeu care va merge în sala de antrenament a lui Dumnezeu. Și am zis la un moment dat chiar seul la plural. Pentru că omul la care aș vrea să ne uităm este Moise. Dar ne-am uitat la Samson, ne uităm acum la Moise și apoi să ne mai uităm la poate un personaj, două, pentru că vreau să-ți arăt cât de real este această realitate, sala de antrenament a lui Dumnezeu. Sala de antrenament pentru Moise este pustiul. Când merge în Madian, este o sală de antrenament. Și în cazul lui Moise, această sală de antrenament este lungă. Nu degeaba se duce, a fost 40 de ani în Egipt, 40 de ani în pustia Madian. Ce s-a întâmplat cu el acolo? Sala de antrenament. Ascultă, e cineva care mă ascultă în această dimineață, care poate, nu neapărat că ești Moise, dar ai anumite lucruri în comune cu Moise. Mă explic. Nu contează că ești bărbat sau femeie. S-ar putea să fii într-o perioadă din viața ta unde consideri că viața ta, din punct de vedere al lui Dumnezeu, din punct de vedere a ceea ce Dumnezeu îți pusese pe inimă, să fie un eșec. Dumnezeu îi spusese pe inimă, Moise știa, când era încă în Egipt, că el este ales pentru a scapa poporul Israel. Dar a avut acea tentativă care nu a mers și acum el este în pustiu și îți garantez, pentru el viața lui a eșuat. Este un eșec. Este un eșec. Și este așa de smerit că devine ce? Devine un cioban. Se ocupă de oile socrului său Ietro. Când a se ocupa de oile, este o uriciune în cultura în care el a crescut. Poate cazul tău nu este la fel de drastic, dar poate undeva în tine consider că am eșuat. Ce trebuia să fac nu am realizat. Ce trebuia să fac nu am făcut. Ascultă-mă. S-ar putea să fii în sală de antrenament. Unde, deși tu crezi că ai eșuat pentru că ce ai încercat n-a funcționat, e doar Dumnezeu de fapt care te trimite la o sală de antrenament. Nu crede oamenii, nu crede nici propria ta inteligență care îți spune gata să termina. Nu. Până Dumnezeu nu zice, nu crede. Omenește vorbind, cine s-ar fi așteptat că Moise mai putea să facă ceva? Dar era în sală de antrenament. Mai târziu va conduce un popor întreg în pustie. Trebuia să cunoască pustii și tainele ei. Era în sala de antrenament. Aș vrea să faci deosebire între momentul când Dumnezeu te pregătește și momentul unde intri în lucrare pentru care ai fost pregătit. Sunt două lucruri diferite. Să nu confunzi sala de antrenament cu obiectivul final sau cu lucrarea finală. Așa că nu te descuraja. Ceea ce crezi că este un eșec, poate este sala ta de antrenament. Așa că ridică-ți ochii, faci ce ai de făcut, nu intra în depresie, nu intra în descurajare, faci ce ai de făcut. Moise a ajuns la Ietro. Ce era de făcut? Ietro avea oile. Moise nu a stat să zic, ok, nu mai fac nimic,
că viața mea e un eșec, ok, o să fac ce am de făcut. Dar, oile, asta este o riciune în cultura care am crezut. Nu e nimic, mă smeresc. Și a făcut asta ani de zile. Și era sala de antrenament al lui Dumnezeu. Că mai târziu să citim, nu exista un om mai blând ca Moise pe fața pământului. De ce a fost în sala de antrenament? Pot să zic ceva? Fără să super pe unii sau pe unele. Unii dintre voi, sala ta de antrenament e casnicia ta. E casnicia ta. Nu cauta să ieși din ea. E sala ta de antrenament. Unul, sala ta de antrenament e unde lucrezi. Poate e serviciul tău. Unde ești disprețuit. Sala de antrenament. Ceea ce este important însă, când înțelegi asta, ceea ce este important e să știi că Dumnezeu nu a terminat cu tine. Ceea ce este important este să știi dacă unde ești, chiar dacă este inconfortabil, te ajută să iubești mai mult. Te ajută să ai mai mult răbdare. Produce în tine blândețe. Să simți durere cu alții. Pentru mine asta seamănă cu o sală de antrenament. Dar exact acela sală de antrenament poate să producă diverse rezultate în diversi oameni. Unii oameni când merg în sala de antrenament lasă că să se producă schimbările care trebuie să se producă. Alții se răzvătesc și devin mai răi. Pentru că nu acceptă. Nu e așa că situația lui Moise nu arată a o sală de antrenament. Dar era o sală de antrenament. Nu degeaba mai târziu. Dumnezeu zice, nu. Când va fi un proroc pentru voi, să știi, nu este ca Moise. Asta Dumnezeu spune la fratele lui și sora mai mare de sânge. Zice, nu este el când vorbește cu el, e cum un om vorbește cu prietenul lui. Dar sala lui de antrenament, frate, a fost lungă. Dar vreau să încurajez pe cineva. Uneori ceea ce crezi că este poate un eșec, uneori este sala ta de antrenament. Nu te descuraja. Continuă să stai lângă Dumnezeu. Îmi vine să zic, continuă să fii ca Iosif. Trece prin momente grele. Dar el nu lasă pe Dumnezeu. De unde știu? Pentru că Biblia zice și Dumnezeu era cu el în continuare. Asta înseamnă că a păstrat atitudinea corectă a inimii. Faptul că a fost vândut de frații lui, sala de antrenament. Faptul că soția lui Potifar a mințit și a ajuns în închisoare, sala de antrenament. Înainte să ajungă să intre chiar în lucrarea sa, să domnească în Egipt. Mulți care m-au ascultat, cred că suntem încă în sala de antrenament. Dar vine și momentul unde ce a produs sala de antrenament, Dumnezeu va folosi pentru o lucrare specifică, pentru slava Lui. Nu te descuraja. Oamenii pot să se uite la tine și să zică ești un eșec. Cum puteau să se uite la Moise? Egipteni, mai ales egipteni. Dacă se uitau la Moise, asta este un eșec. Uite, a ajuns și cioban. Dar nu știau că Dumnezeu avea un plan. Dumnezeu
să te binecuvinteze. Și pentru tine Dumnezeu are un plan.